Bună ziua, frumoși mei pești! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre mesaje bonus, mesaje de la cărțile Oracol, special pentru voi toți cei care aveți Soare, Luna, Ascendent sau Venus în pești. În același timp vă recomand ca întotdeauna să vedeți etalarea unde voi aveți Luna, Ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare. Înainte să trecem la treabă, vreau să fac un anunț. Acum o săptămână, cât de cât, am făcut o filmare cu introducere în... hai să zicem așa, în astrologie, dar nu ca să învățăm astrologie, ci pentru a ne autocunoaște. În secțiunea liste de pe acest canal puteți să găsiți o listă cu numele Curs de autocunoaștere cu ajutorul astrologiei. Nu am știut să-i pun un alt titlu acestor multe informații pe care le vom da despre astrologie. Nu sunt profesoară de astrologie, nu sunt astrolog în primul rând, doar dețin foarte multe informații care ne pot ajuta pe fiecare dintre noi să ne cunoaștem de ce funcționăm, cum funcționăm, care sunt punctele noastre forte, care sunt punctele noastre mai puțin, hai să zicem așa, care ne împiedică și de ce avem reacțiile pe care le avem, de ce trăim ceea ce trăim și așa mai departe, da? Și implicit să-l cunoaștem pe cel de lângă noi sau copiii noștri, să-i cunoaștem cum funcționează și ei. Așadar, vă invit să vedeți acel video, să vi-l las undeva pe acest ecran, în stânga sau în dreapta, la sfârșitul acestui video. Dar vă invit în același timp să fiți mereu alături de mine dacă sunteți interesați, bineînțeles, să știți mult mai multe despre energiile care sunt așezate, cum sunt așezate pe harta voastră natală. Bun, nu mai vorbim, trecem la treabă cu tarotul de data aceasta să vedem care sunt mesajele bonus de la acest minunat oracol. Aceste etalări nu au limită de timp, dragii mei, nu are importanță când veți vedea această etalare. Așadar, dacă titlul vă atrage atenția, sigur există cel puțin un mesaj pentru voi. Hai să vedem. Pentru peștii mei frumoși, mesaje bonus. Autovalorare. Interesant pentru că acest card, ca primă carte, l-am văzut și la Săgetător. Nu știu dacă aveți de-a face cu un Săgetător sau voi aveți planete în Săgetător. A venit momentul, îmi vine să spun, să te valorezi cu adevărat. Pace, wow, se repetă, a ieșit și la Săgetător. Dragii mei, unii dintre voi probabil că aveți ascendent sau luna sau Venus, de ce nu, în Săgetător. Pace, e momentul să nu mai faci pe salvatorul aici. Valorează-te pentru că tu încerci să fie erou sau să faci lucruri care nu-ți fac ție bine. Pace înseamnă să trăiești în liniște și pace aruncând, această persoană aruncă la tomberon acel costum de Superman. Super erou. Foarte interesant. 57, avem numărul 57, mi-a atras atenția. Acest card are numărul 45, acesta are 46 și aici avem 57. Unii dintre voi poate aici vorbim de vârste de 45, 46 sau 57 de ani. Persoane care au planete importante în zodia Săgetător. Vă invit să vedeți zodia Săgetător pentru că se repetă mesajele. Condiționări, indiferent ce te condiționează, chiar dacă e doar mintea ta care te ține într-o cușcă și îți spune nu e cea mai bună soluție, nu ești cel mai important din lume, nu... Aici e un nu. Indiferent ce te condiționează, tu trebuie să înțelegi în momentul în care vezi această etalare, mesajele extra sau bonus către tine sunt să observi că indiferent ce te condiționează, tu trebuie
să înveți să te valorezi, nu din punct de vedere al faptului că ești o persoană împăciuitoare, care vrei să fie totul bine pentru toată lumea, da? Ești doar supereroii poate să fie așa. O persoană normală, umană de pe pământ, n-are cum să fie așa tot timpul. Așadar, aici aruncă la coș acea impresie care te condiționează și nu te lasă să te valorezi cu adevărat. Introspecție. E momentul să te inspecționezi mult mai bine pe dinăuntru. Poate că, da, peștii sunt un semn intuitiv și cel mai intuitiv dintre toți, aș spune, dintre toate zodiile de apă, vreau să spun, pardon. Acum, aici nu e vorba de a fi intuitiv. Nu e vorba de a fi sensibil, nu e vorba de a fi împăciuitor, cum am zis mai devreme. Aici e vorba despre, doamne, ia stai să mă ascult și pe mine. Ce vreau eu să trăiesc? Pentru că ceea ce trăiesc probabil nu îmi place absolut deloc, dar eu nu mi-ascult inima, ci mi-ascult mintea aici, ca și cum ești într-un 8 de spade, da? E ca și cum mintea îți spune nu există soluții, inima îți spune ba da, hai să le căutăm, dar lupta ta, îmi vine să spun, în această perioadă când tu vei vedea acest video cel puțin, are legătură cu asta. Nu e o luptă, ci ești tu împotriva ta, pentru că tu nu pui prețul corect pe tine. Da? Tu valorezi mult mai mult decât crezi tu despre tine. Tu nu trebuie să păstrezi pacea și liniștea în jurul tău, îmi vine să spun. Tu trebuie să trăiești pacea și liniștea ta interioară. Pentru că în momentul de față nu te văd în pace, te văd inclusiv într-o situație care nu e plăcută pentru tine. Da. Interesant. Hai să vedem ce mai avem în plus. Pentru pești, mesaje bonus. Vizualizează un corp și o minte sănătoasă. Dragii mei, minte sănătoasă în corp sănătos este una dintre frazele care le tot găsim pe undeva pe rețelele de socializare și așa mai departe. Eu aș spune că tu, din punct de vedere mental, nu ești tocmai ok, așadar un corp sănătos nu prea cred că putem să vorbim despre asta neapărat, pentru că de la minte pleacă totul, da? De la idei, de la gânduri și așa mai departe. Acest mesaj spune așa: vizualizează-te ca și cum ai fi o persoană complet sănătoasă pe dinăuntru și pe din afară. Fă ceva care să te ajute să ajungi la această stare. Obiectivul tău este să faci tot ce stă în putere pentru a fi cât mai sănătos posibil. Nu știu dacă vorbim despre sănătos neapărat din punct de vedere fizic. Poate tu nu ai probleme de sănătate. Nu vorbim aici că aceste carduri sunt doar pentru zona sănătății. Sănătate înseamnă o minte sănătoasă, un trup sănătos, emoții sănătoase și așa mai departe. Gânduri sănătoase, da? Pentru că aici avem o buclă care nu ți este deloc benefică, care te condiționează ca tu să ajungi, ca tu să reușești să trăiești în pace și care te condiționează să-ți pui acel preț corect pe tine, după cum am spus mai devreme, și să-ți asculți inimioara ce vrea ea. Așadar, dacă vorbim despre a vizualiza, e vorba, mie vine să spun că este vorba despre a reuși să ajungi într-un stadiu sau într-o stare pozitivă, să ieși de aici, din această cușcă mentală. Deci se repetă mesajele, dragii mei, și la săgetători. De-aia spun, ceva se întâmplă aici între ori tu ești, dacă nu e vorba că tu ai planete în săgetător, poate ai de-a face cu un săgetător, pentru că se repetă foarte mult aceste mesaje. Acest card spune să devii cea mai bună versiune a ta.
Și spune așa, descoperă un lucru care te poate face mai bun și mai împuternicit într-un fel sau altul. Atât în ceea ce faci, ci și în ceea ce ești și integrează-l în rutina ta, da? Acel lucru. Dacă ți este dificil, identifică de ce a ajunge să fii cea mai bună versiune a ta este ceva ce preferi să nu faci. Întreabă-te de ce nu vrei să fii cea mai bună versiune a ta. Pentru că aici e vorba despre a te autovalora. Nu-ți găsești calitățile, pentru că aici vorbim despre valoarea mea ce e. Ce am eu înăuntrul meu. Da? Cât valorez eu. Obiectivul tău este să recunoști cum și de ce îți sabotezi sau îți autosabotezi puterea sau împuternicirea. Deci aici e vorba despre a încerca să faci tot ce stă în putință, să scapi de condiționările mentale pe care le ai sau ți le impui, să mergi către liniște și pace, autovalorare, ascultă-ți inima ce își dorește și să mergi către drumul de a fi cea mai bună versiune a ta. Abandonează resentimentele, wow! Unii dintre voi, atenție că ce vă condiționează sunt aceste resentimente, ură poate fi. Poate aveți o ranchiună pe cineva, nu puteți să iertați sau să treceți peste. Avem o persoană care are multe inimi negre aici și ies cumva așa, ca și cum se spun multe lucruri urâte. Iese din gura ta multe și mărunte și urâte. Mesajul spune așa, identifică un sentiment de ranchiună de care e nevoie să scapi. Fii foarte conștient că toate tipurile de resentimente sunt veninoase și îți fac rău sau distrug, să zicem așa, procesul vindecării. Nici o inimă neagră sau cu resentimente nu se poate vindeca niciodată dacă nu conștientizăm că trebuie să scăpăm de acele resentimente. Și tu ești condiționat aici de acest lucru. Ori eu, da, poate e un cuvânt foarte mare, ură, că nu m-aș duce până acolo, atât de departe. Dar ceva ai de împărțit cu cineva. Și asta te condiționează ca tu să poți să trăiești liniștit în pace și să poți să vezi lucruri bune în tine. Sau nu te lasă să vezi lucrurile bune din tine. Acea ranchiună. Obiectivul tău și nici nu te ajută să te vindeci în cazul în care aici vorbim despre probleme de sănătate. Atenție, da? Obiectivul tău este să fii conștient de toate motivele pentru care continui să fii supărat și să începi să abandonezi acele sentimente negative înainte să se termine ziua. Când te duci noaptea la culcare, nu te mai duce cu aceste gânduri, vorbe, suflet negru. Nu pot să zic altceva. Foarte interesant aici la voi este vorba să vă evaluați un pic toate aceste resentimente sau ce-or fi ele că le aveți. Pentru că vă împiedică acest aspect din voi, vă împiedică să ieșiți din contextul poveștii în care sunteți, vă împiedică să ajungeți cea mai bună versiune a voastră, vă împiedică să vă vedeți lucruri frumoase și de valoare în voi înși, vă împiedică să trăiți o viață liniștită. Reflectă asupra orgoliului și a ego-ului. Wow! Acum, dacă tu toate lucrurile astea le faci din ego, adică ca și cum nu te iert nici, am mai văzut la voi, acum am avut un deja vu, unii dintre voi poate, dacă sunteți foarte orgolioși, o să continuați în această energie, în această poveste, neconștientizând că nu puteți să ajungeți, să zicem așa, la un alt nivel, îmi vine să zic.
Nu la nivel, mă refer că aici nu suntem pe niveluri, da? Să fie unul mai sus ca altul, dar ca să puteți să dați pagina acelei povești, să ieșiți din acea poveste și să puteți să trăiți în liniște și pace. Orgoliul face foarte mult rău și ego-ul nostru face foarte mult rău în momentul în care ne ține în, da? Mi-aduc aminte că la voi am zis la o etalare, nu știu dacă a fost la etalarea din luna septembrie, nici de-al dracu nu renunț la ceva anume aici. Mi-aduc aminte pentru că a fost impactant și pentru mine când mi-a venit fraza exact așa cum a ieșit și observ că pentru unii dintre voi încă mai există acest aspect. Hai să vedem ce ne spun și îngerii iubirii. Fă-ți introspecția. Aici nu e vorba doar despre a-ți asculta inima. Introspecție înseamnă, pe bune, eu sunt sincer. Inima înseamnă sinceritate. Sunt sincer cu mine, sunt sincer cu ceea ce, sau e ok ce fac, sau e ok să vreau să fiu eu așa orgolios și erou. Poate fi și asta, dragii mei. Ce te condiționează, dacă e partea asta de orgoliu, fă-ți o introspecție puternică înăuntrul tău. Și vezi tu, autovalorarea poate fi că e vorba despre tine, dar poate fi vorba și de, că tot cad cărțile din mână, autovalorează sau valorează ceea ce ai sau ceea ce ai obținut. Nu știu care e contextul, pentru că nu e o etalare privată, dar aici vorbim și despre acest aspect. Separare. Aici pentru unii dintre voi vorbim despre o separare. Probabil că sunteți într-un proces de divorț pentru unii dintre voi și vă simțiți condiționați pentru că trebuie împărțite anumite lucruri când vorbim despre un proces de divorț și bineînțeles că fiecare aici probabil cu ranchiuna lui, cu ura lui, cu orgoliul lui, și probabil că o lângăniți de ceva vreme, pentru că cam asta îmi lasă mie de înțeles ce văd. Vă condiționați libertatea fiecăruia dintre voi. Aici sunteți ca și cum la pușcărie. Da. Nu vreți să vă eliberați niciunul dintre voi. Nu vrea niciunul să lase de la el. Avem orgoliu aici, foarte mult. Iubire adevărată, atenție. Foarte interesant. Separare. Primul mesaj, despărțire sau separare, și al doilea mesaj este iubirea adevărată și spune că aici este iubirea vieții tale. Dacă tu ai adunat foarte multă ranchiună, este pentru că ai iubit foarte mult această persoană. Iubirea se transformă foarte repede în ură. E o linie foarte fină între iubire și ură. Acum, insist să spun, nu cunosc povestea, dar având aici mesajul orgoliului, aș spune că acea iubire s-a transformat în ură sau dacă nu, cel puțin în ranchiună. Hai să mai vedem un mesaj. Copii, da, și copii avem probabil. Viața ta amoroasă este influențată de copii. Nu vă înțelegeți de cu cine să rămână copii, aici ar putea să fie pentru unii dintre voi. Acum, dragii mei, eu nu pot să zic nimic altceva din ce văd aici, decât faptul că mesajele pentru tine sunt să renunți la a te mai condiționa, renunță la acea ranchiună sau ură și caută pacea, liniștea. Și probabil aici cu autovalorarea, probabil că o să te simți mult mai bine după aia. Da. Dacă sunteți singuri aici cu separarea, iubirea adevărată, copiii și așa mai departe, la capătul cărților avem contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Vouă vi se spune să fiți încrezători,
indiferent că doar ce v-ați despărțit, de exemplu, sau n-ați avut, n-a dus, domne, n-a ajuns până la capăt, da, niciodată o relație în viața voastră, poate că toate piedicile pe care le-ați avut este că ori voi ați intrat în relații așa din energie de asta de dependență, îmi vine să spun. Aici cu pacea și supereroul. Peștii pot cădea foarte repede în acea versiune de mama răniților, cum ar veni, intru în relație cu oricine, că eu știu că e complexul salvatorului, nu? Că pot să salvezi acea persoană sau ceva de genul cu imaginea asta de supererou și nu cred că ați reușit vreodată să spunem așa, să trăiți o iubire cu adevărat adevărată, da? Pentru că n-a pornit niciodată o relație din poziție de, nu neapărat de sinceritate, ci de am cunoaște, domne, valoarea. A cunoaște, am dat seama că eu nu am de ce să fiu salvatorul nimănui, n-am de ce să fiu un supererou, n-am de ce să, nu știu, poate unii dintre voi ați avut relații de du-te vino, v-ați despărțit, v-ați împăcat cu aceeași persoană, ceva nu te lasă să intri în relații, îmi vine să spun, sănătoase. Nu știu dacă neapărat au de văzut copiii, poate este doar un comportament infantil, poate fi pentru unii dintre voi. Resentimentele tale pot fi pe partea asta la altă de a fi, cum să zic, hai, nu neapărat să numim invidios, dar e ca și cum, băi, dar cum, știi cum se zicea la noi, nu? Bă, prostul ăla sau proasta aia, uite mă ce om a găsit lângă el, lângă ea, da? Eu simt aici o chestie de genul ăsta, atenție pentru unii dintre voi, pentru că e doar o chestiune așa de, un fel de, uite-te puțin în oglindă și vezi că de fapt tu intri în anumite relații care de fapt te blochează sau te condiționează. Poate intri în relații cu persoane care au o căsnicie deja sau au copii deja, adică sunt anumite lucruri pe care tu le consideri că sunt, vai, iubirea vieții mele, dar rezultă că nu sunt. Da? Deci aici tu trebuie să ai această capacitate de a te observa ca să înțelegi de ce, domne, eu ajung mereu să mă despart, de ce eu, domne, nu ajung să trăiesc și o iubire adevărată, de ce să nu am și eu copii ca alții și așa mai departe. Există aici un sentiment foarte fin aici de resentimente, aș spune, da. Da, ce să zic? Încearcă să scapi de tot ceea ce îți spui ție, mie vine să zic aici. Și să pui mult mai mare preț pe tine. Pentru că pare că tu nu... Ca să ajungi să fii cea mai bună versiune a ta, cea mai bună versiune a fiecăruia dintre noi nu este ceea ce credem noi că suntem. Pentru că mulți dintre noi ne spunem, da, eu sunt o persoană calmă, caldă, împăcitoare, încerc să îi ajut pe toți, dar nu aia e cea mai bună versiune a ta. Poate cea mai bună versiune a ta este să, pur și simplu, să... hai să spunem așa, să integrezi în tine că trebuie să fii puternic, să te valorezi și așa mai departe, da? Pentru că după aia te ajungi să devii o persoană tristă, da? Tristă, poate pe alocuri urăcioasă pe alții și așa mai departe. Și nu e tocmai cea mai bună versiune a noastră, nu? De-aia, vezi tu aici, uite-te în tine un pic. Hai să mai vedem câteva mesaje. Foarte interesant aici și cum se schimbă energiile. Paj de apă, pajul de cupe, dragii mei, foarte multă vulnerabilitate și sensibilitate și inocență. Pentru mine pajul de cupe este cel mai inocent dintre toți. Aici vine cu următoarele mesaje: sensibil, generos și intuitiv. Da, tu poți să fii
cel mai sensibil om de pe planetă, poți să fii cel mai intuitiv om de pe planetă, poți să fii cea mai generoasă persoană de pe planetă. Dar dacă ești în energia unui paj în care ești foarte, hai să spunem așa, îndrăgostit de dragoste sau de iubire, dacă vrei, cu capul nori, pentru că ăsta se îndrăgostește de, are un peștișor în cupa aia în mâna lui, da? Se îndrăgostește de oricine e în stare să pupe peștele ca să se transforme într-o albă ca zăpada, ce știu eu zic, o tâmpenie. Da? E cel mai romantic, e cel mai inocent, eu îl simt foarte inocent pe acest paj de cupe. Cel mai îndrăgostit de iubire. Da? Atenție la acest aspect. Pentru că tu poți fi toate aceste mesaje care ne transmit acest card. Dar nu poți să trăiești doar în energia asta. Trebuie să trăiești la un alt nivel, la cea mai bună variantă a ta, ți se spune aici. 5 de foc. Uite aici avem anumite conflicte. 5-ul de bâte ne vorbește despre conflicte, deranjuri sau deranjamente, da? Ceva te deranjează la cineva sau altcineva te deranjează pe tine și intri în conflict. Și vorbim și de competență sau competiție. Pentru unii dintre voi este vorba despre un aspect de unul trage în stânga, unul trage în dreapta. Dacă vorbim aici despre orgoliu, dragii mei, voi știți cât de mult rău vă faceți singuri, pentru că aici aveți sensibilitate și bine nu vă faceți deloc aici dacă vorbim despre orgoliu. Nu renunț și nu renunț, că aici trag într-o parte, ălaltul trage în cealaltă parte. E ca și cum sentința voastră pentru ceea ce vă condiționează este în mâna voastră, atât timp cât voi trageți de celălalt capăt al sforii. Nu poate nimeni să schimbe situația pentru voi. Ești din conflicte, îmi vine să spun. Nu, îmi vine să zic să nu te mai deranjezi atât de tare. Să ai dreptate. Nu știu de ce îmi vine mesajul ăsta în cap. Nu știu pentru cine e. Învață să fii competitiv, dar într-un mod, vezi, sensibil, generos. Într-un mod sensibil și generos și intuitiv în același timp. Ca și zici, băi, ok. Merită să o mai țin aici pe a mea sau nu? Sau mai bine renunț la tot ce mă ține în conflicte, pentru că rămân aici în continuare condiționat. Dacă vreau să avansez, recunosc că nu mai pot să o țin pe mea, pentru că îmi fac rău singur. Da? Deci aici este ceva ce tu trebuie să observi la tine. Și intuitiv știi când trebuie să renunți, să ieși din competiție. Foarte tare. Și 7 de foc, de 7 de bâte, 7 de bâte, 5 de bâte au o imagine foarte asemănătoare. Da? Din nou bâte îndreptate către această persoană, ești în defensivă, poate că aici e vorba despre niște limite pe care ori tu trebuie să le pui, ori tu trebuie să înveți să spui nu în momentele în care trebuie să spui nu. Nu stai aici să tragi. Da, eu spun că da, tu spui că nu, tu tragi acolo cu nu, eu trag acolo că da, da, da. Mult timp până când ajung la ranchiună, da? Și după aia mi se pare că toată lumea din jurul meu e dușmanul meu. Deci aici e vorba despre asta. Dacă acest card de 7 de foc vine cu mesajele așa, probă sau provocare, determinare și rezistență. Poate este o provocare pentru tine să lași garda jos, poate este o provocare pentru tine să
impui niște limite, poate este o provocare pentru tine să spui nu, poate este o provocare pentru tine să rămâi determinat pe poziție și să-ți aperi teritoriul. Pentru foarte pentru mulți dintre voi mesajele sunt foarte mixte la voi. Nu știu în ce parte a mesajelor te regăsești, dar poate că este o provocare pentru voi să, zicem așa, să fiți puternici. Pentru că voi sunteți sensibili, sunteți generoși și așa mai departe, dar nu e vorba de a mă proteja, pentru că e o carte de protecție, da? Mă protejez în spatele gratiilor, mă protejez în spatele resentimentelor. Orgoliul meu nu poate accepta că eu sunt în poziție de protecție, ascunzându-mă în spatele unor evenimente cărora poate nu vreau să le fac față. Și aici despre asta e vorba. Fă-le față chiar dacă poate, din sensibilitatea ta, poate ai temeri, ți-e frică. Pentru unii dintre voi poate fi. Pajii sunt ca adolescenții descriși în tarot, dragii mei, așadar e ca și cum o persoană mică, care se simte mică, se simte condiționată de unul care are gura mare, de exemplu, și îl toacă la cap. Copii. Avem energie de sensibilitate și de copii, de frici, de comportamente infantile pot fi, după cum am zis mai devreme, da? La capătul cărților avem un alt paj de foc. Ăsta e mai îndrăzneț, ăsta e mai, hai să zicem așa, mai foc așa, mai nervos, că nu mi-e așa cuvântul. Pajul de foc vine cu următoarele mesaje: creativ, entuziast și motivat. Adică aici e ca și cum încearcă să te îmbărbătezi singur. Indiferent că vorbim de prima variantă în care am spus că tu ai nevoie să scapi de niște resentimente aici, indiferent că vorbim despre faptul că orgoliul tău nu te lasă, da, e ok. Încearcă să găsești liniștea, pacea, sensibilitatea în tine, nu o mai ține pe a ta, nu mai considera că doar părerea ta e bună, deci aici limitele astea sunt ale tale și aici este vorba despre lasă garda jos, renunță la a mai trage în cealaltă parte, fă introspecția în tine ca să vezi că totuși nu e ok, poate de la tine pornește tot, iar pentru ceilalți e vorba de invers. Motivează-te singur, da? Chiar dacă ți-e frică, crede că poți să ieși din situația asta. Caută forța și vitalitatea în tine, vine să spun. Da, nu pot să zic altceva. Foarte interesantă etalarea voastră, dragii mei. Nu mai am altceva. Vă pup cu mare drag, ne vedem data viitoare.